pizzeria, sunteți ok? Vă așteptați să intru pe acolo? Ei bine, am intrat pe aici pentru că astăzi am pregătit pentru dumneavoastră o ediție divină. Și când spun divină, să știți că nu exagerez cu absolut nimic cu oamenii mei. V-a săturat să vă urmărească ghinioanele mai rău decât urmăresc pițipoancele, celebritatea de carton. Vă merge atât de prost în viață încât dacă într-o zi nu dă mașina peste voi, spuneți la sfârșitul zilei: wow, ce zi norocoasă am avut! Nu vi s-a mai întâmplat ceva pozitiv de când v-a bătut doctorul pe spate în clipa în care v-ați născut? Atunci pregătiți-vă, oamenii mei, pentru că am pentru voi un produs de minune. Și când zic de minune, să știți că nu exagerez cu absolut nimic. Toate ghinioanele dumneavoastră vor dispărea mai rău decât dispar banii din bugetul statului, oamenii mei. Așa că pregătiți-vă și țineți-vă bine cu mâinile de mânerele scaunului, care, wow, și astea sunt rupte de două luni, pentru că avem pentru dumneavoastră în această clipă, vreau să vă fac cunoștință cu tenisii lui Iisus Hristos. Bine, nu chiar tenisii pe care i-a purtat Iisus Hristos acum 200.000 de ani. Ba, chiar ceva mai bun, oamenii mei, pentru că din momentul în care o să încălțați ceva bun în viața voastră, o să se întâmple, oamenii mei, ba chiar o să puteți să alergați atât de repede încât nicio problemă nu vă va mai putea prinde din urmă. Dar de ajuns cu vorbăria, îl las să vorbească mai mult în această seară pe invitatul meu special, oamenii mei, check it up, pentru Dan Puric! Dan Puric! Doamnelor și domnilor, Dan Puric! Bună seara, domnule Dan Puric! Domnule Dan Puric, să știți că avem sonor. Oamenii de acasă vă pot auzi. Filmele mute nu mai sunt la modă, domnule Dan Puric! Dă-mi telecomandă! Wow! Și plec! Pură vestire fie cu voi pentru gloria Domnului Dumnezeului nostru și a îngerilor lui asistenți. Stop! L-am oprit, oamenii mei, ca să-i dau religia puțin mai încet. Și plec! Bine v-am găsit, dragi români, dragi oameni buni. Mă bucur să mă aflu aici alături de dumneavoastră și să vă aduc vești de pe întreg mapamundul țării noastre. Ok, bună ziua, domnule Purice! Puric! Buric? Puric, cu P de la Purice. Păi ați văzut că am avut dreptate! Domnule, toți oamenii au dreptate pentru că, cum să vă zic, Dumnezeu e noi. Domnul Dan Puric, vă rog eu mult de tot, haideți să revenim la subiectul ăsta, haideți să revenim la tenisii lui Iisus. Ia stai, ce s-a întâmplat? Chiar mă gândeam, oare când o să ajungeți la subiectul emisiunii? Ok. Cum să vă zic, domnule, această creație umană, dumnezeiască, mirobolantă, uimitoare, exhaustivă. Incredibil, oamenii mei, ce cuvinte pot ieși din gura marelui Dan Puric, oamenii mei, omul care se are extraordinar de bine cu divinitatea. Cel puțin așa zice el. Domnule, cum să vă zic, la început am crezut că nu e o chestie reală. M-am gândit că e doar o păcăleală sau ceva, dar după ce am testat, mi-am dat seama că fac minuni. Ok, păi povestiți-ne, domnul Dan Puric. Domnule, prima dată m-am dus la biserică, ok, să sfințesc. M-am gândit să fac și o spovedanie și o împărtășanie. Mă rog, asta nu contează. Și după ce am probat, efectiv, am descoperit minunea. Preotul nu mi-a cerut niciun leu. Wow! Deci nici măcar papa de la Roma nu a mai văzut așa ceva, oamenii mei. Nu e așa, că deja simțiți, deja vă trece fiorul faptului că aceasta este invenția secolului, a universului, a galaxiei, oamenii mei. Dar și o altă chestie. Dacă porți acești tenisi și vrei să fugi de probleme și să nu te mai prindă niciuna, asemenea, un interlop care te aleargă pentru că ai datorie la el, trebuie să porți tenisi pentru că scap de orice problemă. Deci în clipa asta probabil că toți bărbații se gândesc la unison: oare pot să scap și de nevastă mea? Dom'le, vedeți dumneavoastră, nevasta e o problemă dumnezeiască. O problemă divină de care nu poți să scap pentru că ține de Dumnezeu. Dar mai bine vă fac o reprezentație. Vă arăt cum funcționează acești tenisi minune. Păi vă rog frumos, haideți! Domnule, nici n-ați observat, dar eu acum am înconjurat Bucureștiul de trei ori. Păi cum e posibil așa ceva, domnul Dan Puric? Spuneți-ne, vă rugăm frumos!
dați-mi voie să vă fac o exemplificare. Doamne Iisus Hristos, Dumnezeu e tot. Doamne Iisus Hristos, Dumnezeu... Wow! Incredibil așa ceva, oamenii mei! Ați văzut, deci practic asistăm la o minune dumnezeiască la noi în platou. Domnul Dan Puric, vă era foame, este? Nu, să zic, mi-era foame, dar eu nu înțeleg de ce Dumnezeu mi-a trimis meniul ăsta. Eu am cerut meniu cu usturoi. Oh, incredibil așa ceva! Stați așa, pentru că vreau să încerc și eu! Și acum, domnul meu, puneți o dorință. Domnule, se pare că tu ți-ai dorit foarte mult din suflet să-l cunoști pe Pablo Escobar. Cuvintele sunt de Hristos. Pardon, de Hristos. Oamenii mei, avem și o ofertă specială pentru dumneavoastră. Dacă comandați produsul nostru în următoarele 2 secunde, o să primiți o cârjă, urări de Crăciun, plus plăcerea de a fi cheltuit banii pe absolut nimic. A, și o notă la telefon mai mare! Pa! Râdem cu talent la Antitalent. Pe Antena Play vezi edițiile integrale plus imagini exclusive nedifuzate la TV, oriunde, oricând, de pe orice dispozitiv. Antena Play, abonează-te la spectacol.